Arpeggiando din arta componistică națională. Dragi radioascultători, bună seara și bine v-am regăsit la Arpeggiando. Sunt Lidia Ciubuc, ne puteți urmări și pe site-ul trm.md Radio Moldova. Privind retrospectiv evenimentele culturale desfășurate în anul 2023, Festivalul Internațional Zilele Muzicii Noi a fost și anul acesta unul din evenimentele artistice internaționale marcante, reprezentând un cadru artistic raportat la valorile muzicii contemporane. Unul din muzicienii care au participat la festival este și compozitorul Thorsten Gubatz din Germania, clarinetist, muzicolog și un activ promotor al muzicii contemporane românești. Astăzi, la emisiunea Arpeggiando, am plăcerea să vă prezint un interviu cu domnul Thorsten Gubatz, realizat în studioul Radio Moldova cu ocazia prezenței dumnealui la Chișinău. Stimate domnule Thorsten Gubatz, bine ați venit la emisiunea Arpeggiando. Thank you very much for having me here. It's a great pleasure for me. Vă mulțumesc pentru această ocazie, este o deosebită plăcere să fiu aici. Prezența dumneavoastră la Chișinău este datorată desfășurării Festivalului Internațional Zilele Muzicii Noi, aflat anul acesta la cea de-a 32-a ediție, în cadrul căruia, pe data de 16 octombrie, vi s-au interpretat două lucrări. Felicitări și vă rog să ne spuneți despre ce creații este vorba. It were 4 songs for unaccompanied bass baritone. Au fost interpretate 4 liduri pentru bariton bas solo pe poezii germane, mesajul cărora ne vorbește în principal despre dragoste și moarte, despre om și Dumnezeu. Cealaltă piesă a fost o lucrare solo pentru clarinet intitulată Viole d'Amores, care este o parafrază a unui cântec din Tristan și Izolda de Richard Wagner, dar parafrazat și variat până în punctul în care cu greu îl mai recunoști. Și din moment ce partea din Tristan și Izolda pe care am parafrazat o conține intervalul secundei mărite, acesta amintește de un asemănător idiom muzical românesc. Menționez faptul că această compoziție a fost inspirată din interpretarea muzicii Violetei Dinescu, compozitoare română care locuiește în Germania. My composition was inspired by playing music by Violeta Dinescu, Romanian composer living in Germany. Vă mulțumesc mult! Dragi prieteni, în continuare vom asculta creațiile compozitorului Thorsten Gubatz ce au răsunat în cadrul Festivalului Internațional Zilele Muzicii Noi de la Chișinău. Înregistrare din concert. Interpreți baritonul Alexei Digore și clarinetistul Roman Plăcintă. Audiție plăcută! Jetzt kommt die Nacht, die erste Nacht im Grab. Wo ist aller Glanz, der dich umgab? In kalter Erde ist dein Bett gemacht. Wie wirst du schlummern diese erste Nacht? Vom letzten Regen ist dein Kissen feucht. Nachtvögel schreien, Wind emporgescheucht. Kein Lämpchen brennt dir mehr, nur kalt und fahl spielt auf den Schlummern statt der Mondenstrahl. Die Stunden schleichen, schläfst du bis zum Tag.
Schlag. Wie kann ich ruhen und schlummern kurze Frist, wenn du mein Lieb so schleicht gebettet bist. Die Linien des Lebens sind verschieden, wie Wege sind und wie der Berge Grenzen. Was hier wir sind, kann dort ein Gott ergänzen. Mit Harmonien und ewigen Lohn und Frieden. Das Leben nennt der Derwisch eine Reise und eine kurze, freilich, von zwei Spannen diesseits der Erde, nach zwei Spannen drunter. Ich will auf halbem Weg mich niederlassen. Verheut sein Haupt noch auf dem Schulter trägt, könnte schon morgen zitternd auf dem Leib und übermorgen liegt bei seiner Herzen. Zwar eine Sonne, sagt man, scheint dort auch, und über buntere Felder noch alles hilft. Ich glaub's, ich glaub's, ich glaub's, nur schade, dass das Auge modert, dass diese Herrlichkeit erblicken soll. Wachauf, schon Tag des Neu, schon leuchtet fröhlich das Altgetreu, dir stille Wege weist von Dunst umfeuchtet, nichts sollst du missen, wandert und schauen bis zum letzten Strahl. Dem alles wird dir mal
La Radio Moldova ascultați emisiunea Arpegiando. Vă reamintesc, invitatul ediției de astăzi este muzicianul german Thorsten Gubatz. Cunoaștem că pe lângă activitatea componistică, interpretativă, muzicologică și de studiere a religiilor, aveți peste 3600 de abonați pe canalul dumneavoastră de YouTube, în care promovați muzica compozitorilor germani, austrieci și români. Stimate domnule Gubatz, vă rog să ne spuneți care sunt principiile pe care vă axați în selectarea pieselor pe care le postați. I need to like and to appreciate them. Trebuie să le plac și să le apreciez, ținând cont de faptul că uneori pur și simplu conștientizez că încă nu le înțeleg. Am o oarecare încredere în propria mea judecată, dar consider că nu trebuie să impui prea mult ceea ce ține de încrederea ta, deoarece în caz contrar riști să dezvolți o perspectivă limitată și să nu fii deschis pentru lucrurile dintre cer și pământ, care ți-ar permite să contemplezi noi idei filozofice, după cum ar spune Hamlet. Așadar, am deschidere pentru diverse stiluri și abordări ale muzicii în general. Practic, sunt destul de modernist în convingerile mele, dar nu totalmente. Ori, vis-a-vis de un bătrân absolut genial, cine sunt eu ca să-i reproșez că a scris într-un stil mai inactual și, în general? Ultimele decenii cred că ne-au permis luxul unei eliberatoare îndoieli față de poveștile despre o grozavă dezvoltare a spiritului în general și a istoriei muzicii în special. Ne confruntăm cu lucruri ce pot fi inspiraționale, motivante, dar și mortale, pe de altă parte, deoarece există tendința de a exclude atât de multe care nu corespund cu viziunea ta și presupunerile tale, inclusiv referitor la ceea ce credem fiecare că este dezvoltarea muzicii. Desigur, ceea ce este foarte important este calitatea, dar cât de dificil este să apreciezi calitatea artistică? What's very important is quality. As difficult as it is to appreciate artistic quality. Într-adevăr, acesta este un subiect foarte delicat. După cum se spune, calitatea nu este niciodată un accident, este întotdeauna rezultatul unui efort de inteligență. Iar în continuare aș vrea să vă întreb de unde vine interesul pentru muzica românească. There's really so much going on. There has been so much going on in music in Romania and Moldova. S-au întâmplat atât de multe în muzica din România și Moldova în secolul al XX-lea, încât chiar și eu, un fan înrăit al acesteia, mai am multe de aflat despre ea. Ar fi aceasta o problemă de lux, dar există și o anumită soluție care ar face problema selecției mai ușoară, deoarece mai sunt atâtea lucrări care așteaptă să fie selectate și evidențiate, dar încă nu sunt. De aceea mi-e teamă că unii muzicieni ar putea să fie supărați pe mine pentru că încă nu sunt prezentați pe canalul meu. Până anul trecut chiar nu m-am gândit că aceasta ar putea fi o problemă pentru mine, dar acum este pentru că canalul meu a crescut mult și are mare succes în rândul muzicienilor și compozitorilor români. Ei văd ce fac și ce nu fac, iar asta e minunat. Is so successful among Romanian musicians and composers, and they do notice what I'm doing and what I'm not doing. Felicitări, domnule Thorsten Gubatz, pentru munca pe care o depuneți în promovarea muzicii culte. Dragi prieteni, în continuare vom asculta lucrarea Schatten pentru clarinet a compozitorului Thorsten Gubatz. Interpretarea îi aparține autorului.
Vă reamintesc, invitatul special al acestei ediții este compozitorul german Thorsten Gubatz. Stimate maestre, de ce credeți că promovarea online este importantă în actualitate și cât de receptiv este publicul? It can happen, and I've seen it, that if you don't know how to present things on YouTube, Se poate întâmpla că dacă nu știi să prezinți lucruri pe YouTube, poți destul de ușor să îngropi lucruri pe YouTube. Le poți încărca în așa fel ca nimeni să nu le descopere niciodată. Trebuie să știi cumva cum să le prezinți atractive și ce așteaptă publicul de la tine. Aș putea spune multe povești despre asta. În 2016, când am început, nu aveam cunoștințele pe care le am acum. Pe atunci credeam, de exemplu, că o anumită imagine în miniatură este bună pentru un videoclip sau mai consideram că ar fi bine să fac un portret al compozitorului, dar s-a dovedit a fi o idee proastă. Dacă ne gândim la toate geniile vizionare ale artei în secolul al XX-lea, cei mai vizionari, mai influenți și mai străluciți dintre ei arată ca funcționarii de la bancă, nu arată precum lucrările lor. Dar se mai poate întâmpla și ca un compozitor să arate foarte bine, dar muzica sa să fie plictisitoare. Așadar, am înțeles că trebuie să fiu mult mai inventiv în acest sens. Dar pentru a nu uita întrebarea generală de mai devreme, de ce este important să faci promovare online, foarte puțin din acea incredibilă pădure tropicală a muzicii din România și Moldova a fost lansat comercial pe CD sau cu posibilitate de descărcare. S-au publicat foarte multe pe CD-uri de promovare, iar lucrul frumos pentru mine ca YouTuber este că, în mod normal, poți folosi destul de gratuit CD-urile de promovare. În general, există foarte multă toleranță și anume de această toleranță a deținătorilor de drepturi de autor asupra muzicii pe care o prezint depind multe lucruri. În general, compozitorii apreciază prezentarea lucrărilor lor pe YouTube și faptul că le prezint într-un mod în care să fie atractive pentru ascultători. Dacă ești tenace și inventiv în ceea ce privește proiectarea încărcărilor, poți de asemenea în zilele noastre să creezi un public pe YouTube. Ceea ce este definitoriu pentru acest tip de afacere este, în cazul meu, desigur, accentul puternic pus pe România și muzica românească contemporană. Iar în ceea ce privește numărul de abonați, canalul meu de peste 3600 cred că poate fi numit de dimensiune medie și asta e destul de bine. Este un început bun și aș putea conta pe o atenție a publicului pentru ceea ce încarc. It's a good beginning. Yeah, I can count on there being attention for what I upload. Dragi prieteni, în continuare vă propun să audiați lucrarea pentru clarinet intitulată Ad Finem, compusă și interpretată de Thorsten Gubatz.
Aveți o colaborare strânsă cu Ghenadie Ciobanu, compozitor, președintele de onoare al Uniunii Compozitorilor și Muzicologilor din Moldova. Cum a început această frumoasă colaborare și ce aspecte ale fenomenului artistic contemporan vă aduc aproape? I need to go back to my encounter with Violeta Dinescu. Pentru a vă răspunde la această întrebare, trebuie să mă întorc la întâlnirea mea cu Violeta Dinescu, pentru că dânsa este un sesam deschis pentru muzică în general. Am frecventat niște colocvii susținute de dumneaei, i-am interpretat câteva lucrări ulterior și datorită deschiderii dânsei spre comunicare, atunci când am manifestat interes pentru Moldova și muzica din Moldova, dumneaei mi-a oferit niște contacte. Primul compozitor moldovean pe care l-am descoperit a fost Vladimir Beleaev și apoi am descoperit și muzica lui Ghenadie Ciobanu, despre care aș putea spune că se identifică cu felul dumnealui de a fi, foarte rafinată, cu voce moale, ca un gentleman. It is very refined, soft-spoken, gentleman-like. It doesn't in any way impose itself on you. You need to have a close look at it. Felicitări, dragă maestre, și vă mulțumesc mult pentru acest interviu. Vă doresc multă energie, succes și creativitate în domeniul artelor. Thank you very much. Thank you so much. Mulțumesc din inimă. Dragi radioascultători, azi la emisiunea Arpeggiando ați ascultat selecțiuni din interviul cu Torsten Gubaț, realizat cu ocazia prezenței dumnealui la Chișinău. Rămâneți în compania piesei Geneza de Ghenadie Ciobanu, interpretată și înregistrată de clarinetistul Torsten Gubaț.